Tergiversarea examinării subiectului ce ține de desemnarea unui candidat pentru funcția de premier de către Curtea Constituțională creează un precedent periculos pentru democrația și statutul de drept. Atenționarea vine din partea ministrului în exercițiu al justiției, Fadei Negacevski, care astfel a comentat intenția înaltei curți de a reveni la acest subiect abia la finele lunii. Fadei Negacevski face trimitere la spiritul Constituției care obligă actorii politici să desfășoare activitățile într-o astfel de manieră încât perioada interimatului guvernului să fie redusă la maximum. Este absolut neclar de ce Curtea a decis să examineze constituționalitatea decretului președintelui privind desemnarea repetată a doamnei Gavrilița în calitate de candidat pentru funcția de premier abia la data de 23 februarie 2021. Astfel, incertitudinea politică este prelungită pentru încă 10 zile, aparent contrar spiritului Constituției, susține ministrul în exercițiu al justiției. Potrivit ministrului, criza politică poate fi soluționată în timp util, mai ales că soluțiile sunt la suprafață. Dacă este voință politică suficientă pentru învestirea unui guvern și soluționarea crizei politice, este inadmisibilă obstrucționarea acestei voințe. Asemenea precedente sunt extrem de periculoase pentru democrație și statul de drept, atenționează ministrul. Decretul prezidențial privind desemnarea repetată a Nataliei Gavrilița pentru funcția de premier a fost contestat la Curtea Constituțională de deputații socialiști în data de 12 februarie, la o zi distanță de la semnarea documentului. Până la examinarea în fond a cauzei, autorii sesizării au cerut suspendarea acestuia. Pe 16 februarie, Curtea Constituțională a decis să nu suspende de jure decretul prezidențial. În același timp, Parlamentul trebuie să aștepte hotărârea Curții Constituționale și să demareze procedurile de învestire a noului cabinet de miniștri doar dacă constituționalitatea decretului semnat de Maia Sandu va fi confirmată. Totuși, înaltă curte a lăsat examinarea în fond a sesizării pentru data de 23 februarie.